ziua, YouTuber! Salut, Compounder! Astăzi vom discuta despre Nox. O să iau o săgeată de aici și o să ne uităm la arcul negru și să discutăm câteva caracteristici ale nocului. Este foarte important ca nocurile să aibă un release foarte, foarte bun. Din punct de vedere logistic, dacă te gândești că camurile sunt motorul platformei de lansare a săgeții, care este arcul, da? Nocul este, de fapt, motorul săgeții. Da? Bun. Care sunt caracteristicile și cum verificăm dacă nocurile sunt ok? Le punem în serving și servingul ar trebui să se miște fără ca să îi dea nicio direcție săgeții. Dacă nocul este mult prea strâmt, atunci săgeata va avea tendința să se balanceze stânga-dreapta, da? Pentru că este influențată de rotirea servingului. Bun. De asemenea, aveți grijă că pe serving, dacă este un pic uzat, pot fi porțiuni care sunt mai largi decât altele. De aceea este foarte indicat să verificați servingul acolo unde aveți knocking point-ul. În cazul meu am o piesă aici și nu o să o fac exact în aceeași locație. Bun. A doua caracteristică a nocului care trebuie verificată este release, da? Cât de ușor iasă din arc. În primul rând, când intră în arc, nocul trebuie să facă un sunet foarte specific. Da? Asta indică că a îmbrățișat foarte corect coarda, dar acum, dacă îmbrățișarea este prea puternică, înseamnă că nu o să îi dea un clean exit la săgeată. Cum verificăm asta? Îi dăm un tap scurt la coardă. Dacă săgeata pică drept, fără nicio problemă, înseamnă că nocul este ok. Bun. Unde contează acest lucru? Și ce se întâmplă? Când nocurile sunt slăbite sau sunt de mărime incorrectă, ele au tendința să cadă săgeata din arc foarte ușor sau să îmbrățișeze atât de puternic încât îți mișcă stânga-dreapta și atunci îți plasează o oarecare valoare de torque, da? Bun. Cât de des trebuie să le schimbi? Depinde de cât de des tragi cu ele, da? Deci, regimul de tragere contează foarte mult. Dar, de asemenea, alte accidente pe care săgețile tale le pot avea în timpul exercițiului. De exemplu, glance over, când o săgeată intră din spate peste alta, sau dacă tragi un an de zile, aș zice să le schimbi cel puțin un an de zile. De asemenea, eu le schimb înainte de fiecare competiție pentru că vreau să nu am probleme. A doua caracteristică foarte importantă, mai ales pentru cei care au bushing pins la capătul săgeții, da? Și nu numai, este să verifici arrow spin și să te asiguri că nocul se învârte centrifugal și în jurul axului central al săgeții, da? Am menționat procedura de arrow spin, da? Care înseamnă că iei săgeata, o pui pe un spinner, da? Ca să o poți învârti și te uiți la capete, respectiv knocking point, da? Să vezi dacă se învârte în jurul axei centrale. O greșeală foarte comună pentru cei care folosesc arrow spinners este aceea de a nu da atenție contrastului. Da? Vedeți că pe cameră, în momentul de față, datorită contrastului dintre masă și knock, care și el este foarte închis la culoare, aproape că nu se vede nimic. Da? Cum se rezolvă problema asta? Foarte, foarte clasic. Iei o hârtie, preferabil de matematică sau milimetrică, astfel încât liniile să-ți dea un punct de referință vizual, da? Contra mișcării și după aceea faci spinul din nou. Da? Observați că această săgeată nu se mișcă corect în jurul axei sale. Acesta nu este un lucru foarte nou pentru mine. Această săgeată este cu un spine de 500 și am tras-o la 63 de pounds și deja e obosită. Bun.
Astfel, dacă nocul se învârte perfect în jurul axei sale, atunci înseamnă că săgeata este ok și are un release corect. De asemenea, vreau să fac o demonstrație în care punem o altă săgeată, de data aceasta cu un knock de o altă culoare, și este important să ai câteva suprafețe de contrast pentru a verifica diferite tipuri de săgeți, în funcție de tipul de knock pe care îl ai. Da? După cum observăm aici, am un knock de culoare albă și bineînțeles nu există un contrast foarte puternic între alb și alb. De asemenea, chiar dacă se poate observa o mișcare oarecum centrifugală, nu se observă la fel de bine precum s-ar observa contra unui background contrastant. Da? Deci, dacă folosești un arrow spinner, okay, este indicat să ai suprafețe cu gradienți diferiți de culoare, da? Astfel încât să ai observație cât mai acurată și nici de cum subiectivă asupra modului în care săgețile se învârt. Ok. Am introdus noțiunea de spine. Ce înseamnă spine? Este vorba de rigiditatea săgeții, cât și de proprietățile de structură de rezistență a șaftului. Da? De ce este important și de ce menționez acest lucru? Pentru că este indicat pentru performanță maximă, da? Să vă pregătiți săgețile în modul următor. Îi pui vârfurile, îi pui bushing dacă ai nevoie, knocks, îi pui wrapping necesar, da? De exemplu, cum e aici. Asta a scos calipiciul mai repede decât o trebuit sau decât am fost eu atent. Când ești în stadiul acesta de confecționare al săgeții, este indicat să ți le tragi toate la țintă, să observi cum se grupează și să rotești knock-ul, da? Clockwise sau counterclockwise, în fus orar sau invers fus orar, astfel încât să găsești exact locația unde se grupează foarte, foarte bine, da? Unde tragi cele mai bune grupuri. Bun. Odată ce ai aflat unde tragi cele mai bune grupuri, este cel indicat să îți faci o notație, da? Pe bushing shaft sau pe shaft și să pui cock vein-ul, da? Sau aripioara care e de culoare diferită, exact pe zona respectivă. De ce contează treaba asta? Are de a face cu modul în care săgeata se flexează în aer. Da? Când iasă, fiecare șaft, funcție de cum a fost construit, chiar dacă este de aceeași mărime și e super drept și toate treburile astea, fiecare cedează din punct de vedere al structurii de rezistență într-o zonă diferită. Dar au tendința să cedeze după partea cea mai slabă din compozit, da? Întotdeauna în aceeași zonă. Și atunci tu vrei să afli care e zona respectivă, da? Și să le faci astfel încât să cedeze când iasă din arc exact la fel. Da? Are de a face și cu treaba aia cu Archer's Paradox, dar să nu intrăm în detalii atât de tehnice. Ok? Deci, knock position, trăgând bare shaft-urile, observând grupurile, le modifici până ai un grup foarte, foarte strâmt, după care le marchezi cu veinurile, plasând veinul de odd exact acolo unde ți-ai făcut marcajul. Da? Astfel vei avea grupuri extraordinar de tight, mai ales la distanțe foarte mari. Pentru că ceea ce se întâmplă este săgeata se va ondui din ce în ce mai mult, din ce în ce mai puternic, funcție de câte sute de trageri are la bord, da? Dar se va ondui întotdeauna pe aceeași rută. Salut! Dacă ți-a plăcut acest conținut,
Dă un like și un subscribe la canal, astfel încât și alți YouTuberi să găsească această resursă.